Eu aș vrea să întreb, pe ce criterii ar trebui să se bazeze o eventuală reformă administrativ-teritorială în Republica Moldova? Atunci când discutăm despre bunăstarea cetățenilor, despre o țară cu cetățeni fericiți, care nu doresc să plece, care preferă să rămână acasă, asta înseamnă că autoritatea locală trebuie să dispună de capacități, dar și de dorință, să presteze aceste servicii populației. Deci, legea privind administrația publică locală menționează de o serie de servicii. Sunt servicii generale precum accesul la apă potabilă sau iluminatul străzilor publice sau administrarea drumurilor locale. Deci, odată ce avem un număr de consumatori ai acestor servicii, iar ele sunt foarte diverse, este important să ajungem la o cifră optimă pentru ca aceste servicii să fie prestate sustenabil, cu alte cuvinte, cetățenii să-și poată permite să fie accesibil și sustenabil. Deci să nu avem investiții în drumuri care ulterior nu vor putea fi întreținute, spre exemplu. Deci, în acest punct de vedere, reforma administrativ-teritorială ar trebui să se concentreze pe o serie de criterii, cum ar fi populația, teritoriul, care sunt resursele locale și cât de bine am putea canaliza resursul uman, care cred că este cel mai important, pentru o mai bună administrare a treburilor locale. Evident, după ce acest exercițiu complex va fi finalizat, putem discuta despre o eventuală hartă nouă administrativ-teritorială a Republicii Moldova. Sunt multe criterii de luat în considerație, am să le menționez pe cele mai importante, pe care le consider cele mai importante. Întâi de toate este vorba despre numărul optim de cetățeni care sunt dispuși să plătească pentru serviciile locale. Într-al doilea rând este vorba despre accesul la resurse financiare, inclusiv credite și donații. Creditarea este limitată de legislația națională. Și fondurile structurale la care Republica Moldova ar putea să fie eligibilă pe viitor, inclusiv fondurile din partea Uniunii Europene. În baza acestor criterii, cred că putem ajunge la câteva scenarii optime de reformă administrativ-teritorială.